de jandarm județean Bogdan Vodă Suceava. Urmează drapelul de luptă al Inspectoratului de Jandarm Județean Bogdan Vodă Suceava, comandat de către locotenentul Cioban Sebastian Dimitri. Prin fața dumneavoastră defilează militarii batalionului 17 vânători de muncă Dragoș Vodă din Vatra Dornei, unitatea Armatei României, specializată în lupta în teren muntos greu accesibil, în condiții extreme, cu militari care stăpânesc tehnicile de alpinism și schi, principala lor caracteristică în lupta montană. Militarii subunității sunt conduși de către fronierul ajutant Pascari Fănică. În agina voastră defilează elevii Colegiului Național Militar Ștefan cel Mare din Câmpul Moldovenesc, conduși de către locotenent Hătnean Cosmin.